De Sfântul Andrei, cel întâi chemat, ocrotitorul României. Dumnezeu să vă călăuzească viețile, să vă dea sănătate, belșug spiritual, bucurie duhovnicească și mântuire sufletelor, să ne dea tuturor asemenea. Doamne ajută, la mulți ani! Astăzi am ajuns un pic mai târziu la biserică. Nu suntem perfecți și mi-ar fi plăcut să fiu devreme acolo. La sfârșit, urmează să ne închinăm la icoane și să sărutăm icoanele. Și de câte ori mă închin la icoane, mă rog și am sute și mii de rugăminți și nu știu ce să spun mai întâi. În final ajung să spun ceva. Dumnezeu ne ascultă totdeauna rugăciunile, de asta să nu ne îndoim niciodată. Iar astăzi, pur și simplu, obosisem. Și în fața icoanelor nu mai știam ce să spun. M-am gândit, cum să mă rog eu azi? Doamne, și câte păcate cad după mine și cum să mă rog azi? Cum să mă mai rog? Că tot timpul am mult de spus. Savant, aproape că îmi notez de acasă, vine vorba. Și ce credeți? Fără să știe că mă aflu în spatele ei, o femeie de etnie romă se închina atunci și spune, mi-a dat o lecție, spune scurt, Doamne, iartă-mă. Iartă-mă, Doamne, iartă-mă, Doamne, așa a sunat. Iartă-mă, Doamne. Și a rămas așa, a fost pentru mine cel mai frumos răspuns. Și adevărat, merg la altă icoană și la fel, puțin cam șovăielnic, pentru că urma să îi spun Domnului cererea mea lungă ca de obicei. Și o altă femeie de etnie romă vede că aștept, dar nu mă ia în seamă și spune, își continuă rugăciunea ei acolo în taină și nu știe că eu aud. Zice, mulțumesc, Doamne. Și mi-am dat seama așa, ce frumos, ce frumoase rugăciuni acestea două. Au fost o lecție desăvârșită pentru mine, am rămas bușbe. Și bineînțeles că mi-am dat seama că așa de fapt îmi spune Sfântul Andrei să mă rog. Mulțumesc, Doamne, iartă-mă, Doamne, mulțumesc, Doamne. Și acum, când ajung în fața unei icoane, spun, iartă-mă, Doamne, și în fața celelalte, mulțumesc, Doamne, așa să ne ajute Dumnezeu. Vă îmbrățișez să ne revedem sănătoși și cu har de la Duhul Sfânt. Doamne ajută! La mulți ani încă o dată!